Dacă ar fi să mă gândesc la un singur desert din copilărie, negresa ar fi prima pe care aș alege de fiecare dată. Așadar, cu dor de copilărie, vom face astăzi împreună o negresă minunată însiropată, foarte gustoasă, ușor de preparat și incredibil de pufoasă. Ca ingrediente vom avea nevoie de: pentru sirop, 200 de grame de zahăr, o jumătate de litru de lapte și 50 de grame de cacao. Iar pentru negresă vom avea nevoie de 6 ouă, 200 de grame de unt topit și răcit, 400 de grame de făină, 50 de grame de cacao, 300 de ml de lapte, 200 de grame de zahăr, 15 grame de praf de copt și puțină sare. Pentru început mă voi ocupa de sirop, care este foarte ușor de preparat și este foarte gustos. Voi începe cu laptele, pe care îl voi pune într-o cratiță. Voi adăuga apoi zahărul și, bineînțeles, și cacao. În acest amestec, dacă doriți, mai puteți adăuga o esență de rom, de exemplu, sau chiar de portocală, însă eu prefer să las amestecul exact așa cum este. Voi amesteca bine cu un tel. Cât să obțin un fel de cacao cu lapte. Din momentul în care siropul ajunge la punctul de fierbere, îl las să fiarbă pentru aproximativ 5 minute. Siropul a fiert și este gata, dar înainte de a-l folosi trebuie să lăsăm să ajungă la temperatura camerei. Țineți cont că de fiecare dată când însiropăm o prăjitură, siropul va trebui să fie rece, iar prăjitura caldă, sau prăjitura rece și siropul cald. Compoziția pentru negresă este și ea foarte simplă de făcut. Ne trebuie un bol, un tel și puțin chef de amestecat. Voi începe cu ouăle, pe care le voi bate puțin înainte. Și le bateți pentru câteva minute sau până când vă pierdeți răbdarea. Peste ouă voi adăuga laptele, care este la temperatura camerei, și untul topit și răcit. Și acum aud așa undeva în depărtare întrebarea: putem să punem ulei în loc de unt? Iar răspunsul este da, putem adăuga și ulei în locul untului. Amestec foarte bine și untul. Și voi adăuga zahărul, sarea și cacao. Amestec foarte bine aceste ingrediente înainte de a adăuga făina. În acest amestec voi adăuga făina și praful de copt și le voi încorpora cu grijă pe ambele. Voi turna compoziția într-o tavă . Dimensiunile le știți, 35 pe 25 de cm, iar acum voi nivela frumos compoziția. Tava va merge în cuptorul preîncălzit la 170 de grade pentru aproximativ 40 de minute sau până când o scobitoare introdusă în mijloc va ieși curată. Negresa s-a copt și miroase ca în copilăria mea. Urmează acum să o perforez folosind un băț de frigăruie. Și cât este încă fierbinte, voi pune peste ea siropul răcit la temperatura camerei. Dacă doriți ca prăjitura să fie și mai însiropată, puteți să dublați cantitatea de sirop. Mie nu-mi plac prăjiturile prea însiropate. Voi lăsa acum prăjitura să stea la temperatura camerei pentru cel puțin o oră sau până când siropul va fi complet absorbit. Dragilor, această negresă are gust de copilărie. Este foarte bine însiropată, gustoasă și foarte pufoasă. Bineînțeles că o puteți personaliza foarte ușor și puteți adăuga ingredientele voastre preferate. În compoziție mai puteți pune nuci, ciocolată sau chiar stafide. Deasupra îi puteți adăuga orice doriți. Vreți o glazură de ciocolată? O puteți adăuga. Poate puțină frișcă bătută? Merge foarte bine.
Dacă nu, îi puteți adăuga puțin gem sau chiar dulceață. Merge foarte bine cu orice. Prăjitura se păstrează foarte bine la frigider și o puteți servi ca gustare sau ca desert. Va fi pe placul întregii familii. Sper din suflet să încercați rețeta, să vă fie de folos și să-mi spuneți și mie dacă v-a plăcut. La revedere!